Bună ziua, dragii mei, și bine ați venit pe canalul Cunoaștere și Lumină. În acest video am să vă vorbesc despre scopul vieții, și anume ce reprezintă scopul vieții, cum aflăm care este scopul vieții și ce ar trebui să facem dacă nu l-am descoperit și nu ne-am aliniat cu scopul nostru divin. La un moment dat, de-a lungul vieții mele, când am realizat că nu sunt doar un corp fizic, deci mai am și un suflet, un spirit, am început să îmi pun tot felul de întrebări. Cine sunt eu? Ce caut pe acest pământ? Și care este scopul vieții mele pe acest pământ? Precum și alte întrebări. Lista cu întrebări este mult mai mare, bineînțeles, dar în ultimul timp m-a preocupat această întrebare despre scopul vieții. Așa, ca o paranteză, deși nu cred tot ce este scris în Biblie, sunt totuși unele pasaje pe care eu le consider adevărate. Printre acestea ar fi și următorul pasaj în care se spune: cere și ți se va da, căutați și veți afla, bateți și vi se va deschide. Este din Evanghelia după Luca. Deci, conform acestui îndemn, am început și eu să caut răspunsul la această întrebare și am început să primesc răspunsul. Aici aș vrea să semnalez un fapt important pentru cei care caută răspunsuri. În general, răspunsurile ne vin atunci când suntem pregătiți să le primim, dar le vom primi întotdeauna. Acum, ce se întâmplă este că, de multe ori, răspunsul la o întrebare nu vine neapărat în forma în care ne așteptăm să vină. De aceea, de multe ori, nici nu recunoaștem acel răspuns, adică nu-l cunoaște ca fiind un răspuns sau o soluție la întrebarea noastră. De multe ori, răspunsul poate să vină pe căi nebănuite sau din surse neașteptate. Uneori este chiar posibil ca răspunsul să fie o corelare a mai multor răspunsuri sau mai multor informații din surse diferite, dar e clar că întotdeauna vom primi un răspuns la întrebările noastre, dacă chiar dorim să aflăm un răspuns cu adevărat. Deci, ca să revin la întrebarea despre scopul vieții, am început să caut tot mai insistent să aflu care ar fi acest scop al vieții mele și dacă sunt aliniată cu ceea ce ar trebui să fac. În felul acesta au început să-mi apară răspunsurile la această întrebare prin tot felul de sincronicități cu care m-am obișnuit de altfel. Bun, dacă vreți acum să știți ce sunt aceste sincronicități, sunt de fapt evenimente sau persoane care apar la momentul potrivit cu informație, fără ca noi să facem ceva anume ca să apară. Deci pur și simplu apar din senin, cum spunem, dar apar la momentul potrivit. Deci, cum spuneam, am început să-mi apară această informație prin diferite sincronicități. Am început să pun cap la cap, de fapt, această informație și m-am gândit să o împart cu voi în cazul în care vă interesează. Dacă nu vă interesează, pentru moment, care este scopul vieții pe pământ, nu este absolut nicio problemă. Poate într-o zi o să vă intereseze și o să reveniți la acest video. Deci fiecare are propriul ritm de a-și pune întrebări. Nu este absolut nicio gramă și nicio obligație. Bun. Deci care ar fi despre ce ar fi în mare vorba când spunem despre scopul vieții noastre? Tendința unora dintre noi este de a crede că scopul nostru ar trebui să fie ceva măreț, ceva impresionant, de care toată lumea să-și aducă aminte, dacă s-ar putea. Dar, de fapt, aici este vorba doar de ego-ul nostru, care caută doar faimă. De fapt, lucrurile sunt mult mai simple. Și anume, putem vorbi de două scopuri. Unul general, în ceea ce privește ființa noastră pe ansamblu, adică ar fi valabil pentru toate ființele de pe pământ, și unul particular, un scop particular, care este specific fiecăruia dintre noi. Scopul general
îl reprezintă evoluția spirituală prin experimentarea vieții pe pământ. Înainte de a ne reîncarna pe acest pământ, împreună cu alte entități evoluate spiritual, noi de fapt ne alegem prin ce încercări am vrea să trecem, încercări care ne vor ajuta în evoluția noastră spirituală. Astfel ne alegem părinții, ne alegem locul și momentul în care ne naștem. Cei care au auzit de numerologie și astrologie au înțeles probabil că plecăm în viață cu anumite precondiții. Bine, aceste precondiții sau previziuni numerologice sau astrologice nu sunt bătute în cuie, ele sunt doar niște previziuni și în funcție de cum vom evolua pe acest pământ, soarta noastră, să zicem, se va schimba sau scopul nostru se va schimba. Bun, acum referitor la faptul că ne alegem părinții, știu că nu este o informație ușor de digerat de unii dintre noi, totuși asta este, ne-am ales părinții, noi i-am ales și copiii noștri, cei care avem copiii noștri la rândul lor ne-au ales pe noi. Deci ne alegem părinții și de aceea ar fi bine să nu îi judecăm. Mă refer la cei care poate au avut o copilărie traumatizantă din cauza părinților. Eu zic că ar fi bine să iertăm și să înțelegem că noi am ales pentru a avea parte de anumite experiențe. Știu că nu este greu de înțeles, că nu este ușor de înțeles sau ușor de acceptat, de fapt, această informație, dar cam așa stau lucrurile. Mi-aduc aminte că prima dată când am dat peste această informație a fost în cartea Tanatonauții. Este o carte scrisă de autorul francez Bernard Werber. Bine, ea a fost considerată, cartea respectivă, o ficțiune, dar că cineva a măsurat-o radiestezic și a constatat că de fapt are o valoare de 80% de adevăr. Bun. Deci, cam acesta ar fi scopul general în evoluția spirituală, deci și anume experimentarea vieții pe pământ și învățare. Deci tot timpul învățăm. De când ne naștem și până murim, învățăm și experimentăm. Acum, ce experimentăm? Experimentăm viața, bineînțeles. Ce ar trebui să învățăm în urma acestor experimente? Păi, în final, ar trebui să învățăm să fim mai buni cu noi înșine, în primul rând, și, bineînțeles, cu cei din jur. În același timp, să ne ajutăm pe noi și să-i ajutăm și pe cei din jurul nostru. Ar trebui să învățăm iubirea, compasiunea, generozitatea și iertarea. Și, în același timp, ar trebui să învățăm să folosim creativitatea pe care o avem de la Creatorul nostru, să folosim această creativitate pentru a construi și nu pentru a distruge. Bine, sunt unii care vor să experimenteze, să spunem, partea negativă, deci vor să experimenteze ce înseamnă a fi rău, ce înseamnă a fi gelos sau, în fine, tot ce este negativ este dreptul lor de a experimenta, dar în viața următoare s-ar putea persoana respectivă să fie pusă în poziția victimei. Dacă în această viață alege să experimenteze poziția călăului, în viața următoare s-ar putea să fie în poziția victimei. Deci, probabil este mai ușor și mai bine, zic, să învățăm să experimentăm iubirea. În ceea ce privește scopul particular al fiecăruia dintre noi pe acest pământ, ei bine, nu este un scop fix. Acest scop ar putea să fie pe o durată limitată, dar s-ar putea până la urmă să dureze și toată viața. Deci depinde de fiecare dintre noi.
Cum ne identificăm acest scop personal? Păi, prin întrebări pe care ne le punem în genul ce ți-ar place cel mai mult să faci sau ce mi-ar place cel mai mult să fac. Ceva care m-ar face să pierd noțiunea timpului, să uit că mi-este foame sau că vreau să mă duc la toaletă. Ce lucru mi-ar place să fac astfel încât să mi se umfle sufletul de bucurie și să nu mă gândesc la banii care mi-ar aduce acel lucru pe care îl fac, să nu mă gândesc la faimă, ci pur și simplu să mă gândesc doar la bucuria pe care mi-o aduce în suflet. Dacă ați găsit răspunsul la aceste întrebări, înseamnă că v-ați descoperit care este scopul în viață. Cum am spus, chiar dacă este doar pentru o perioadă de timp, după ce vedeți că vă scade entuziasmul pentru ceea ce faceți, puteți să vă repuneți din nou aceleași întrebări și probabil vă veți redescoperi un nou scop în viață. Cum ne dăm seama că ne-am aliniat cu scopul nostru divin? În momentul în care vedem că viața curge lin, că suntem liniștiți și fericiți în interior și lucrurile merg ușor, când apar noi oportunități, când apar prieteni de calitate, când apar persoane care să ne ajute în ceea ce facem. Deci când suntem înconjurați de pace, liniște, iubire, bunăstare, atunci înseamnă că suntem pe drumul cel bun. Cum ne dăm seama că nu suntem pe drumul cel bun? Bineînțeles că este exact invers, și anume suntem nefericiți în viața de zi cu zi. Lucrurile par tot timpul să se împotmolească, când încercăm să facem acel ceva care zicem noi că ar fi scopul vieții, ni se tot pun bețe în roate, deci nu e nimic care merge ușor, ne aduce nefericire, deci e clar că nu suntem aliniați cu scopul nostru divin. Bun, dacă nu am reușit să ne descoperim scopul nostru pe acest pământ, în urma întrebărilor pe care le-am menționat mai înainte, ce putem să facem? Putem să ne lăsăm în voia sorții. Sau, cum spunem în creștinism, să ne lăsăm în voia lui Dumnezeu. De ce e bine să facem asta? Pentru că oricum ceea ce ne este hotărât, adică acele experiențe care ne sunt hotărâte, prin care trebuie să trecem, ele oricum se vor întâmpla. Deci dacă nu știm încotro să o luăm, mai bine să lăsăm soarta să meargă de la sine, să meargă viața de la sine, dar în același timp ar trebui să fim atenți în jurul nostru la ce se întâmplă și să învățăm lecțiile care ne vin. În felul acesta o să reușim să fim pe drumul cel bun, adică să fim să ne aliniem cu scopul nostru divin în această viață. Cam despre aceasta a fost vorba, deci despre scopul vieții. Eu sper să reușiți să vă găsiți scopul vieții. Cum am spus, poate să fie variabil, poate să se schimbe după o anumită perioadă de timp. În sine, ideea este că am venit aici să experimentăm, să ne bucurăm de viață și să trăim frumos. Vă iubesc și vă doresc numai bine. La revedere!